Hai. Din cadru. Gata? Da. Sărut mâna mama mea, auzi, sărut mâna mama mea, te rog șterge lacrima. Pentru Oleandru fără număr să știe. Și pentru Fănică. Au cum să nu plâng, măi copile, că e aproape un an de zile. Au, Doamne, că e aproape un an de zile de când nu vii până la mine și ai ars inimioara mine. Au, Doamne, vorbele măicuții mele îmi dă pace și putere. Au, Doamne, și când mă strânge la piept, e cel mai bun tratament. Doamne, e cel mai bun tratament. Familia Da, mea, la, toată. la, la, la.